întâmplător am adus niște nume importante ale cântecului nostru popular, desigur cu zone diferite de țară, ca să fim diferiți și să avem diversitate în cadrul emisiunii noastre atunci când vorbim de folclorul nostru autentic. Și aș vrea să-l aplaudăm pe maestrul Constantin Măgureanu, care reprezintă astăzi cu cinstă Oltenia noastră. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Mulțumesc pentru invitație, Valentina, și Paul. Cred că o să facem un spectacol super, super. Dar când n-am făcut noi spectacol super, întotdeauna, super? Întotdeauna, mulțumim, Costică, că ai acceptat invitația noastră. Alături de Constantin Măgureanu este Petronela Bârsilă și Lorena Elena Potârcă. Sunt două tinere foarte talentate. O să vedeți că astăzi, în cadrul emisiunii, avem foarte mulți tineri talentați care, eu zic, că trebuie promovați în fața dumneavoastră, pentru că au voci frumoase și reprezintă cu cinste folclorul din zona de unde vin. Este vorba de Petronela Bârsilă. Bine ai venit pentru prima dată la noi. Vă mulțumesc super pentru cuvintele frumoase. Este o adevărată onoare să fiu în această zi alături de dumneavoastră și de nume mari și de asemenea de colegii mei. Și sperăm să ne petrecem așa cum ne place nouă. Iar tânăra noastră, frumușica noastră, Lorena Elena Potârcă. Da, bună ziua și bine v-am găsit, mă simt onorată să vin la această emisiune cu nume mari și cu tineri foarte talentați. Vă mulțumesc și sper să fim pe placul publicului. Doamnelor și domnilor, am ascultat cântece frumoase oltenești și nu întâmplător l-am chemat pe Constantin Măgureanu, pe care îl invit să-și ia microfonul de pe masă. Dar ce părere ai despre aceste două tinere care au glasuri frumoase și cântă atât de frumos? Una mai bună voastră decât alta. Da? Deci îți place? Foarte frumos, foarte frumos. Eu urmăresc fenomenul muzică populară de foarte mulți ani și îi mai știu pe ei.
Mai ales pe băiatul de acolo din Prahova, care Andrei și fiul meu a fost cu el la festivaluri, Antonio, și e o generație foarte, foarte bună. Tu la un moment dat, Costi, că erai foarte nervos, pot să spun așa, că toată lumea cântă. Te-am convins în seara asta că tinerii noștri chiar au ceva de spus în muzica populară? Da, să știi că mă bucur că voi, ca și televiziune și ca emisiune, promovați tinerii care sunt foarte, foarte talentați. Iar eu mă gândesc că specialiștii care eu i-am prins la vremea mea și la vremea lui Mariana, da? Nu mai spun de doamna Viorica, nu prea mai sunt. Adică, în afară de doamna Elize și Maria Tănase, Marin, da. Marin, nu prea mai și e foarte bine că voi aduceți în atenția publicului tinerii interpreți, foarte, de altfel, foarte talentați și valoroși. Probabil Costică se referea la faptul că toată lumea cântă, are perfectă dreptate, da. Că dacă te uiți pe posturile astea muzicale, chiar toată lumea cântă, stimați telespectatori. Îți dau un exemplu, scuză-mă că te-am întrerupt. Da, te rog. Eu până, Valentina știe, până acum un an de zile, am fost directorul unei post de televiziune de aici din București, numai de folclor. Da. Și atunci, scuzați-mă, eram cam obligat să. Da. Și ați înțeles, da? Asta e. Da. Uneori trebuie Dar să voi și... faceți o emisiune foarte, foarte curată. Și da. Asta vă felicit și vă mulțumim. Mulțumim, Constantin. Lorena. Petronela. Te rog frumos să-mi spui, de unde vii mai exact? Vin dintr-o beta Turnul Severin. Ah, frumoasă zonă. Ia să-i ne spui nouă, la câte instrumente cânti tu? Oi, cred că sunt în total vreo 11 instrumente și pseudo-instrumente, toate de suflat. Și care sunt? Naiul, nuca, cănuța, fluiere, caval, ocarină, să mă mai gândesc așa. Uite, era frumos să vii măcar cu un instrument. Data viitoare. Și de unde dragostea asta pentru instrumente de suflat și de ce nu un alt instrument popular? De ce fluier, caval, nai, cimpoi, că bănesc că cânți la toate Cred instrumentele? Cred că Dumnezeu a vrut așa. Eu frecventam cursurile de școlii populare de artă din Târgu Jiu. Făceam naveta de la vreo 50 de kilometri și de obicei microbusul meu ajungea mult mai devreme și eram nevoită să aștept afară. La un moment dat, domnul profesor Ștefan Popescu de la Școala Populară de Artă din Târgu Jiu m-a văzut acolo o săptămână, două la rând așteptând și mi-a zis, hai, nu mai aștepta, este frig, hai la mine în cabinet, aștepți până când îți începe ora. Zis și făcut, am fost la dumnealui, am văzut că avea acolo expuse, cred că vreo 20 de naiuri, fără să exagerez, și am fost foarte curioasă. Dumnealui atunci mi-a dat un nai de acolo și mi-a zis, dacă până săptămâna viitoare tu reușești să înveți o melodie, tu nu mai scapi, te fac eleva mea. Și așa a fost.